Luna mai. De curând, luna mai ne-a dat de știre. Se mută din anotimpul primăvară. Ar fi împlinirea unor vești sumbre. Încălzirea globală creată neștire aduce zile fierbinți de plină vară. Umbrele trec în căutare de umbre. Frunzișul poșnind se roagă duios spre cerul ce vântul aprinde, se schimbe planurile sumbre, într-unul adesea plin de folos, să aducă norii cu ploaie cât cuprinde. Umbrele trec în căutare de umbre. Noroc de roua ce cade dis de dimineață, e dar ceresc în această zonă aridă, fugărește din minte gândurile sumbre, îi dă răcoare, o spală pe față, frunzișul învie, natura candidă. Natura-i candidă. Umbrele trec în căutare de umbre. Noroc de invenția cu picătura, e clar, e dar omenesc pentru agricultură, îmbracă cu flori postișele sumbre, înverzește și piatra, potolește și ura și chiar transformă aspra natură. Și totuși, umbrele trec în căutare de umbre.